Știai că cel mai mare lanț de mobilă din lume a început cu pixuri și rame foto? În acest clip vorbim despre brandul IKEA, povestea care a transformat mobilierul într-un fenomen global. Cu catalogul IKEA, care a ajuns la un moment dat să fie mai citit ca Biblia, totul a început în 1943, în Suedia, când un tânăr de doar 17 ani, Ingvar Kamprad, a primit bani de la tatăl său pentru a începe o afacere. Numele IKEA vine din inițialele lui și din cele ale satului unde a crescut, Ingvar Kamprad, respectiv Elmtöryd Agunnaryd. Tatăl lui a dat niște bani ca răsplată pentru că învățase bine la școală. Cu ei, Kamprad a pornit o mică afacere de vânzare prin corespondență. La început, IKEA nu vindea mobilier. Ingvar comercializa pixuri și rame foto. Produsele mobiliere au intrat în peisaj abia câțiva ani mai târziu și au devenit rapid produse vedetă. Primul magazin IKEA s-a deschis în 1958 în Suedia. În doar câteva decenii, compania s-a extins în toată Europa, apoi în America, Asia și Orientul Mijlociu. Acum IKEA are peste 450 de magazine în mai mult de 60 de țări și atrage anual sute de milioane de vizitatori. Despre Ingvar Kamprad, fondatorul IKEA. A zburat doar la clasa economică. A condus un Volvo vechi de 10 de ani. Își tundea părul la frizerii ieftine din țările unde călătorea. Obișnuia să se îmbrace cu haine cumpărate de la second hand. Era obsedat de economisire. Se spune că reutiliza chiar și plicurile primite. Își nota prețurile la fiecare lucru ca să știe exact cât cheltuie. S-a mutat în Elveția pentru taxe mai mici ca în Suedia, unde a locuit până la finalul vieții. Inovația Flatpack, o idee care a revoluționat IKEA și întreaga lume, a venit atunci când un angajat a trebuit să transporte o masă și care nu încăpea în mașină. Soluția? A deșurubat picioarele. Așa s-a născut conceptul de Flatpack, mobila împachetată, ușor de montat acasă. Această idee a redus costurile de transport și a făcut ca soluția IKEA să fie mai accesibilă decât a concurenților. Catalogul IKEA. Primul catalog IKEA a apărut în 1951 cu doar 68 de pagini. Ingvar Kamprad, fondatorul, a scris chiar el textele din primul număr. Pentru mulți, catalogul a devenit o sursă de inspirație pentru design interior, nu doar un ghid de cumpărături. Mulți îl păstrau în casă ca pe o mică revistă de lifestyle. În anii de vârf, IKEA a tipărit peste 200 de milioane de exemplare anual, în peste 30 de limbi și distribuite în aproape 50 de țări, mai mult decât Biblia. Din 2012, IKEA a lansat și varianta digitală cu conținut interactiv, video și realitate augmentată, moment în care vânzările online IKEA au explodat iar în 2020. După aproape 70 de ani, IKEA a decis să nu mai printeze catalogul. Logo IKEA. Culorile IKEA sunt albastru și galben, culorile steagului Suediei. Ingvar Kamprad a vrut ca brandul să fie un simbol al originilor sale suedeze, iar culorile să reflecte mândria și valorile acestei țări, simplitate, funcționalitate și accesibilitate. Culorile sunt vibrante, contrastante și fac logo-ul ușor de recunoscut oriunde în lume, chiar de la distanță. Astfel, fiecare magazin IKEA poartă culorile Suediei ca un fel de semnătură națională și, în același timp, o promisiune de calitate, simplitate și design scandinav. 3 lucruri inedite despre IKEA. În China, oamenii mergeau la IKEA ca să doarmă pe canapele. Peste 30% dintre clienți merg la IKEA doar pentru a mânca faimoasele chifteluțe suedeze.
De fapt, IKEA e și unul dintre cele mai mari lanțuri de restaurante din lume. În fiecare an, IKEA vinde peste 100 de milioane de piese de mobilă. Unul dintre cele mai vândute produse din toate timpurile este raftul Billy. După aproape 90 de ani, IKEA are peste 460 de magazine în peste 60 de țări și experimentează cu locații mai mici în centrul orașelor. Ce produs IKEA ți se pare cel mai iconic? Scrie în comentarii care e produsul tău preferat și nu uita să te abonezi la canal pentru mai multe povești despre brandurile lumii.